Da, Bogdan, tu n-ai level 500. Nu pot să cred. Fii atent, 2 într-1 scrie pe voi. Hai, repede, dați rachetă. Hai jos cu mine, puiule. Mamă, ce... Băi, am RPG. Mici pe sus. Bă, ce ăsta? Bă! Doamne, ce m-a speriat. bine, bă. Și dita-o gogoașa. Uite ce burtă ai. De ce te uiți urât la mine? Că eu sunt prietenul tău, uite te mângâi. Miau, miau, miau. Urcă-te. Gata, hai că am intrat. Pici, dar de ce miroși a țigări? Fumezi? Pici, din cauza ta miros mâini la țigări. Oh. De ce? De ce ești din ăla, mățule? Sper că vrei să ne certăm, ia. O băga Zana. De ce să ne certăm, o fiubi? Te iubesc, bă. Eu. Bucă coada ai. Mă, dar voi nu și să le dați comeback, să simulați, să le dați cu predictul capul lor. Ia uite, a murit. Mă, A dat cu predictul capul lor. mă mai mușca de picior că te omor. Suntem blema... Asta. Ce bine să pune muie Ionuț pentru că primește de la muie de la Ionuț. Ce? De Bogdan e stat, hai că am tras cu rachete în toată lumea și Bogdan nu n-a admirat. Acum uite, tragem bizul acum, de-abia acum după jumătate. Șiu, nu pot să cred. Te iau. Mă iei Opa. în gură. Te pop. Na, uite în spate, Ion. Am căzut. Am urcat eu cu mașina. Am apăsat din Bă, tătu- greșeală. Da, Pisi, care e problema? De ce faci miau? Mi-au foaiele în gură. Pe melodia am doar... Ce s-a întâmplat? s-a dat pula peste cap. Bine, da, dă și mie un puș acum. Îmi dai? Îți dau push dacă vrei, că am câțiva în beci. Dă-mi. Ce? Cât i-am dat mă lui Dana? Dana care îi dă muie cu cana, i-am dat 64. Adi, se scrie frumoasă sau frumoasă, liniuță o? Că aia de rămânător nu mi-a răspuns. Fără o, ești idiot. Fără... Zic cărămidă. Cărămidă. Mă taie gravidă. Wow! Oh! Când mai intra și glonțul ăla în Dana. Poate intră pula în Dana. Îmi procesează greierul, creu. Taci. Eu nu ți Pepsi. Mama, mai sexy. Oh!